Scuzați-mă, dar mi s-a închis video și eu o să filmez cam așa. Hai. Și eu deschid ochi. Asta e ultimul ochi. Alegi. Eu pe asta o să dau. Mi-a căzut ochiul ăsta care de foc. Da. De ce? Eu dar nu știu ce. Eu dar nu știu ce. Ce? Prost arată, mă nervez să faci așa. Ce? V-ați mai văzut așa ceva? Pârca. Îți lăsăm cu pârca. Ok, acum eu iau X și 0. Sper să nu chice iar 0, pentru că 0 am avut de multe ori. Da, are 3 de 0 deja. De ce am mutat? 0. X. 0. X. 0. X. Ura, X. Haști încleiat. Ok, am făcut ceva. Hai, acum eu. Eu trebuie să... Da, nu mi-ți hai. Eu o să mă leg de care. Să rup așa sau încet? Încet, hai. Dă cu farfuca. Dacă închic ceva frumos, și farfucă mare. Mai avem hârtie crepănat pentru că țaca mea cumpără hârtie crepănată doar mare, ca boica. Ok, mi-a rămas doar 4, care de mare sau mică? Eu vreau tare culoarea violet și v-ați vede, da. Ok. Da, se vede. Eu știu și. Ok. Din carte și Ioana, hai să uităm. Nu, îl deschid. Ce ți-a picat? Nu știu. Deschide. Sper te rog de dormit. Hai, am 2 date să scoatem. Vată, care cam e pe o parte. Ok. Nu doarme, asta nu doarme. Ok, e poncic, dacă nu știu. Da. Mie vată, ok. Eu. Înseamnă că următorul va fi cu... Eu slime. Următorul va fi dormit. A dormit. Eu tot asta eu slime. Nu așa. Asta. Ui, prea mare. E prea mare, mă. Prea mare, mi-s mitele. Dar pe eu nu fac mierunțele ca tălii, eu fac mari. Oi? Scuzați-mă. Hai, mă, deschide mai repede. Vreau să pot. Nu tăia, că aici este care trebuie să o tragi. Eu stai la mine. Bă, și cu faci pe mea. Să-mi vadă cadrul. Ce vă place cel mai tare? Ciocolate și bombonele, nu așa? Da. Deci, mi-a căzut ce mai mic? Bombonica. Mi-a căzut clei cu ce să face slime. Hai, arate tu. Dar nu stau 50 minute. Dar nu pot. Ok, eu. Clay pentru slime. Și am terminat. Nu am terminat, stai, am eu. Eu vreau ursuleț pentru că e cea mai... Nu pot. De eu. E foarte mică bombonica. Ok, mi-a rămas 2 pachete. Eu ursuleț pentru că îmi place ursuleț. Aici tot așa se deschide. Oi, Doamne, așa de acum bine. eu. Stai, să-i arăt. Mi-a căzut ursuleț care ține o brioșă în mâină. E așa de drăguț. Hai să ne uităm mie ce mi-a căzut. What the fuck? What the... Nimic. Dar eu n-am pus nimic. Ai uitat să pui ori pe cealaltă, n-ai pus. Nu știu. Ok. Sau mă că voi... Stai, tu câte mai ai? 1. Dar eu de ce am 2? Nu, și lasă. Nu, stai. Literă. Da, bă, eu nu... Aista, hai să-l deschidem, poate e nu aista. Hai! Acela e care... Atunci când am deschis și ne-a căzut... Hai, deschide, nu, mă
enervez. Mă duc acasă. Hai că ea are sună. Nu-i nică, hai. Și am vrut. Cum, bă? Cum? Cum? Am vrut pachetul nou. Ok. Cum? Am vrut pandariză. Iar pachetul și făcut. Cât ies? Una. Una? Uite, trebuie și două. Mă tin că-s două. Ok, deschizi, eu căzut clei. E borax sau clei, nu știu. borax. Acum, navinca nostru, care mi-a căzut litera U. Am tot, o să Orașul încleiem. vechi. Acum eu tot... Stai! Acum noi Stai, încleiem. eu trebuie să mai... Și mai ai una? Da, pentru că eu atunci am deschis fără. Care eu am mai deschis Ok, eu o să deschid unde trebuie. Și ghicise și pop socket. Dacă nu știți ce e asta, intrați pe canalul meu și o să vedeți. Pe canal. Da. Era. Hai te aștept. Dar că nu pot să vă spun cum mă cheamă, fiindcă o să Ok. zic în viitorul meu canal. Of, Doamne, prea mult stai. Păi, viitorul. E încleiet. Ce-ai încleit? E încleiet cu lipici. Scoate la tine. Eu înclei cleiul meu pe număr 3. Și, dragi prieteni, am o veste bună. Am terminat. Uitați-vă ce... Wow, cu căciuliță doarme, probabil. Ok. Parcă vrea să Și am terminat colecția asta cu ce se face slime. Ok, lipește tot asta. Și hold la ochi, îmi trebuie ochi. Ochi. Hai să văd care o termin eu astăzi. Da, niciuna. Nu, terminezi. Nu am terminat încă. Eu am terminat ieri. Am uitat să vă spun că eu ieri am terminat o colecție. Două, de fapt. Asta cu fructe și aia cu... Asta cu... Ok. AirPods. Ok, du-ți deja. Și am terminat și colecție de Mă duc acasă? ochi. Mă duc acasă? Nu, n-am dus asta. Ai zis. N-am dus asta. Oi, aici nu vă uitați. Aici am totul roză. Băuturi. Totul roză fie așa. Ne-a căzut aici, trebuie să punem asta. Așa. O să-l lipesc. Stați o leacă. O să-l lipesc. De clei. Mie tot îmi trebuie clei. Amor. Stai. Doamne. Tu ai și deștul sus? Da, destule. Deget bonus. Deget. Ok, l-am lipit. Acum bantic. Ok, lipesc bani plastere. Pentru și. Ok, am ăsta bandajul, lipesc. Și nu l-am terminat, dar încă de tare frumos, să zicem. Ursuleți! Dacă nu știți, așa mi-a căzut ursuleți. Asta de sus mi-a căzut mie. Da, ieri. Dar nu facem de eu. Adică facem pe canalul ei. Da, pe canalul meu face. Așa, și O să-l postez. ăsta este nacleic, uitați-vă. O să-l postez pe al meu și acolo o să vedeți ce mi-a mai căzut nouă în acestele alte zile. Deci mi-a căzut o bombonică, dar nu știu unde La mine e nacleic, îl lipesc. Stai. Fructe. Fructe. N-am mai am fructe, mă țin. Doar bomboane. Pe numărul 2, dacă vedeți aici. What? Trebuie un creion. Îmi trebuie un creion. Pentru ce? Ca să înclei ăsta și să fac niște linii. Cu ce să faci slide? Da. Pe mine asta nu cum să înclei. What? Hat! Ai făcut nacleic, trebuie să încleie. Să înclei, tu poți sta așa. Bolul. Nu, bol. Dar trebuie un creion. Pune pauză. Nu.
Hei, să am cât spune. Ok, și noi lipim litera. Și mi-a căzut litera U la numărul 5. O lipim aici la numărul 5. Și să ne uităm ce cuvânt o să primească. Mi-e interesant. U. Am lipit U și se primește cam destul de bine. Cam așa arată. Și nu am mai făcut și la asta. Acum și tu pui, adică lipești și mai am încă unul care trebuie X în clei. Până la urmă. Doamne ferește. Și mi-a căzut X și dacă mâine un pic X o să câștige X. Doamne ferește, dar și atâta ieză. Ok, cam așa. Lipim X-ul. Arată și colecția mea. Am Ioana. Lipește. Pentru că am terminat. E frumos. Și ridică și ne dai jos. Stai. Pune telefonul. Voinica mea trebuiește. Eu tot n-am încleiat ăla. Despre desene cum arată o să vă arăt alu Ion, el am uitat colecția, dar la mine nu pot să... pot! Cam așa asta. Asta e slime, asta e vasul, asta e de băuturi, asta eu am câștigat asta ieri le-am câștigat. Ok. Asta le-am terminat colecția de AirPods-uri. Le vedeți? Și de fructe. Stai. Ok, mai ai? Și astăzi voi termina mâine, data viitoare vom termina asta. Și apropo, vreau să vă spun ceva, că o să facem un video pe canalul meu, fiindcă... Așa arată tot asta arată. De noi facem căiețile mele. Oi? Deci ne vedem mâine, fiindcă mâine tot eu voi posta, numai că astăzi postează ei, iar eu mâine, fiindcă așa e la noi. Și ne vedem până pe data viitoare, bye! La revedere! Și dacă v-a plăcut videoul, nu uitați să dați un like, abonați-vă și o să fac alt video. Eu pentru voi o să mă stăr, cu voi a fost Zina și Virutoară, ieșea numai. Și Ionela. Ok, paca. O să fac doar mâine video și la revedere! Bye!